Bună, bine v-am găsit la un nou videoclip. Astăzi să facem un videoclip cu ceva ce am vrut eu să fac. V-am arătat din prima, dar nu prea se vede așa de bine. Îi cu Xbox. Mi-am dorit foarte mult niște căști de la Xbox. Și astăzi o să facem. O să le cu fir noi, adică nu sunt noi, dar sunt de mai de mult, de acum un an. Dar m-am uitat și am vrut și eu să iau. Să mă joc, să le am și eu niște căști de la Xbox, că am și eu un Xbox acolo, uitați-l. Sunt pe Xbox acum. Și așa am vrut să vă arăt. Deci, haideți să facem un unboxing. Eu, mama mea, adică, m-a ajutat numai să desfac asta aici. Să pot să deschid asta cu cuțitul. Și pe aici m-am ajutat pe undeva, nu știu pe unde. Și hai să facem unboxing, că deschidem, vă întorc la voi și căști. Ok, deja n-am ce să spun. Șmecher jos. Arată frumos, ok. Cred aici original Xbox. Stați, să închid pachetul frumos. Am un pachet mare cu puține de-alea. Și le-am aici. O să văd la conformitate, adică cum se simt înăuntru. Stați că, doamne. Stai. Stați puțin să văd dacă tot e bine făcut, da. Gata, mi l-am făcut așa. Și aici am microfonul și așa vorbesc. Alo, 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 ce faceți? Așa se vede. Am microfonul aici și așa mă joc cu ele și vorbesc în același timp. Cam așa se vede, ăsta e microfonul tot. Ne dau jos acum, chiar arată frumos. Gen au aici Xbox, tot șmecher aici. Scrie Xbox pe ele. Au aici microfonul la mut, gen dacă dai pe o parte, încolo, așa. Stați, așa, e roșu, adică e pe mut. Și când dai așa, e în mut, când e cu negru. Deci, e șmecher. Chiar e foarte șmecher. Căștile. Cablul ăsta nu merge merge să-l dai jos. Și o să-l dau jos. Am dat jos. Așa. Stați. Să-l pun și așa. Ok, și aici e tot. Am căștile așa frumos, tot. Și, o să le testez puțin la Xbox. Dar asta nu știu cum am să fac, că voi n-ați auzit, gen eu nu am așa de șmecher editing-urile să le auziți. Deci, aici cred că o să închid video și poate o să încerc mai încolo, când o să știu, să filmez cu căștile și să se audă cum vorbesc pe Xbox, să se audă microfonul cum vorbesc pe el. Dar cam atât a fost unboxing-ul. Vă întrebați de ce filmez așa în sus, pentru că microfonul în sus așa și nu stă așa pe o parte. Pentru că am și uitat și asta e acum. Dar am vrut să vă fac o zi bună și să dați like și subscribe și pa!